Salut, rебятушки! De mult n-am ieșit la contact, dar în fine, astăzi pot să vă vin cu informații. Deci, eu mă numesc Popescu Vadim, cine mă cunoaște, cine nu mă cunoaște. Deja sunt reprezentant companiei Profimax, sunt director de vânzări în B2B, departamentul de construcții. Pe scurt, cine este compania Profimax? E bună întrebare, adică mai sunt niște lucruri pe care încă nu le vă pot spune în totalmente. Dar urmează, unica vă pot spune acum, compania care se deschide, aceasta este o filieră de vânzări a unei companii care are o acoperire de 90% de magazine retail cu o flotă de peste 30 de mașini în oraș pentru deservire. Acum, dacă vorbim despre cine e Profimax, este o companie nouă, relativ pe piața materialelor de construcții. Am să mă bazez ca director pe vânzări în această companie pe 3 piloni de bază, cum ar fi calitatea de servirii, asta e prima și cea mai importantă, a doua, asta e calitatea mărfii certificate și rapiditatea de servirii, că e construcție, orice constructor vrea marfa nu pe azi, nu pe mâine, dar pe ieri. Și a treia e responsabilitatea. Responsabilitatea constă între aceea că dacă primim comandă din momentul primirii până la livrare la șantier, absolut tot este sub supravegherea noastră. Adică de la încărcare până la șantier, tot absolut se urmărește. Așadar, noi oferim cel mai corect preț pe piață, asta să știți și vă garantez. Ducem până la șantierul clientului, până la casa clientului, marfa cu șoferi, cu zâmbet pe față și răspundem de la primirea comenzii, cum v-am spus, până la livrarea acasă. Cu alte cuvinte, ne propunem și să facem ca clientul din zona comenzilor materiale de construcție să simtă sigur și în confort. Urmează să vă dau câteva detalii despre magazinul nostru, despre depozitul nostru, despre ceea ce se construiește, despre ceea cu ce ieșim pe piață, dar tot asta urmează. Dacă ție-ți e interesant, te rog să te abonezi și să mă urmărești. Eu v-am pupat și vă doresc o zi frumoasă. Pa, pa!